Nu-i mai mare împlinire, nu-i bucurie mai măriață, decât să capeți mântuire, să ai în ceruri o speranță. Să știi că dacă mâine pleci și sună ceasul pentru tine, tu n-ai să mori, ci doar să treci în veșnica împărăție. Pentru noi, acolo e acasă. Trăim aici ca niște călători, căci am simțit a cerului mireasmă și am gustat a lui splendori. Da, pe genunchi în rugăciune și în părtășie cu Iisus, în suferinți și în bucurie, s-a coborât cerul de sus. Îl simțim cum ne întărește, El este chiar aici cu noi, în atâtea moduri ne vorbește și ne ascultă în nevoi. Aici e taina din Scriptură a celor doi ce au devenit un trup, Biserica și Domnul să devină o unitate în fapte și în duh. Am fost înfiați de Dumnezeu și numai mâna sa ne ține. Ne-a spus că în lume va fi greu, dar să-L așteptăm că vine. Vine curând să-L își ia acasă rodul cel răscumpărat, pe cei ce L-au ales în viață ca Domn, Stăpân și Împărat. Ceea ce poate să ne despartă de marea sa făgăduință este păcatul, negura deșartă, păcatul și a lui sămânță. Zi de zi, tu alegi pentru tine, dacă-ți duci până la capăt, a ta scumpă mântuire, răspândind a ei mireasmă. Și nu-i mai mare bucurie decât să fii a lui Iisus. Tot ce-ți oferă această lume e fără viață și folos.